FC Vaslui și-a luat atacant de echipa națională. Hondurianul Carlo Costli a sosit în Moldova și este gata să pună umărul la îndeplinirea obiectivului principal, titlul în Liga 1. Finanțatorul Adrian Porumboiu a plătit 500.000 de euro grupării poloneze Belchatov pentru a-și asigura serviciile lui Costli. Marius Lăcătuș a fost cel care l-a convins pe Costli să semneze cu Vasluiul. Chiar dacă nu s-au întâlnit, chiar a avut alte modalități de a-l convinge pe atacantul naționalei Honduras. He estado en comunicación con él y creo que me abrió las puertas para venir aquí y te digo, esperemos firmar contrato hoy o mañana, ¿no? Costli a fost ofertat de Steaua anul trecut după un amical în care atacantul de 27 de ani a punctat de 3 ori în poarta roșie albaștrilor. Cum negocierile au eșuat, polonezii de la Belchatov l-au împrumutat pe atacant în Premier League la Birmingham. No recibimos una propuesta, creo que hasta hoy la recibimos y por eso estamos aquí, no esperemos venir a aportar al equipo. Adrian Porumboiu este foarte încântat de transferul lui Costli. Dacă nu ar fi fost în ultimele 6 luni de contract cu polonezii, nu ne-am fi putut apropia de Costli din motive financiare. Aceasta a fost șansa noastră. Este un jucător super valoros, a declarat oficialul moldovean. Carlo Costli va participa anul acesta cu naționala statului Honduras la campionatul mondial din Africa de Sud. Gabi Balint este noul selecționer al Moldovei. Pele a semnat un contract pe 2 ani și are ca obiectiv o clasare cât mai bună în următoarea campanie de calificare pentru Euro 2012. Balint a mai antrenat peste Prut în 2002 pe Sheriff Tiraspol. Balint se întoarce în Republica Moldova după 7 ani. În 2002 la Sheriff, Balint s-a făcut respectat în ochii oficialilor moldoveni. Cu Sheriff am câștigat pentru prima dată Cupa Comunităților ex-sovietice și asta a contat mult. A fost campion al Moldovei. Moldovenii nu au valoarea naționalei României, recunoaște Balint. Altele sunt însă avantajele în Republica Moldova. Condițiile sunt foarte bune, au o bază de pregătire, cred că mai bună decât avem noi aici la Mogoșoaia. Chiar am vizitat-o ieri. Jucătorii în mare îi cunosc. Sunt niște probleme cu jucătorii care joacă în Rusia și care sunt destui și chiar valoroși, pentru că Federația Rusă nu le mai permite să vină la echipa națională, dar poate o să remediem asta. În luna august, Moldova ar putea disputa o partidă amicală contra naționalei României. Chiar mi-aș dori să întâlnesc și România și Spania. Balint nu uită și nu iartă. Izgonit de la Timișoara după ratarea titlului, noul tehnician al Moldovei răbuvnește ori de câte ori se vorbește de perioada petrecută pe Bega. Care proastă? Da, cine a zis că a fost proastă? Sunteți rudă cu domnul Iancu sau cum? A fost o perioadă foarte bună la Timișoara. Timișoara pentru prima dată în istorie a terminat pe locul 2, am fost la o repriză de titlu de campion. La 47 de ani, Pele din Bistrița are un CV de tehnician consistent și a început cariera în 1994 ca secunda lui Angel Iordănescu la Naționala României, după care l-a secundat pe Mircea Lucescu și Gică Hagi la Galata. Ca principal a mai antrenat pe FC Bihor, Sportul Studențesc în 2 rânduri, Sheriff Tiraspol și FC Timișoara. Balint îi va avea ca secunzi în Moldova pe Ion Testimițanu și Nicolae Rusu și va debuta pe 3 martie cu ocazia amicalului dintre Republica Moldova și Kazahstan. Gigi Becali devine model pentru anumiți președinți de club din campionatele puternice ale Europei. Ultimul caz, Claudio Lotito, bossul lui Lazio. Supărat că echipa a pierdut calificarea în Cupa Italiei contra Fiorentinei, Lotito i-a făcut cu ou și cu oțet pe Radu și compania. Asta nu înainte de a-i încuia în vestiar. Eliminarea din sferturile Cupei Italiei l-a scos din minți pe Lotito. După eșecul cu 1-3 de la Florența, bossul lațial a mers furios la vestiare și a băgat pe jucători în ședință. Au fost cuvinte grele aruncate de patron și amenințarea de mâine intrați toți în cantonament. Mutu a pus umărul consistent la criza de nervi a lui Lotito. A marcat de 2 ori și a dat o pasă decisivă. Jean-Michel Aulas de la Olympique Lyon este și el un președinte coleric. Cum echipa franceză nu mai câștigă campionatul în hexagon, Aulas merge deseori în vestiar să își mustre jucătorii. Aulas a avut ocazia să-l cunoască pe Gigi Becali. Steaua a întâlnit de 2 ori echipa lyoneză în grupele Champions League. La Steaua, ultima ieșire nervoasă a lui Becali l-a vizat pe fostul tehnician Cristiano Bergodi. Enervat la culme de egalul cu Sheriff din Europa League, Becali a intrat în vestiar să ceară explicații antrenorului. Rezultatul discuției a însemnat demiterea italianului. Roger Federer a fost o nucă prea tare pentru Victor Hănescu. Traseul românului la Australian Open se încheie în turul 2 după o partidă în care Hăne se poate lăuda cu 5 posibilități de break în fața numărului 1 mondial. România mai are reprezentanții la antipozii doar în competiția de dublu. Monica Niculescu și Horia Tecău își continuă periplul australian.
Hănescu a început partida timorat și primul set a fost adjudecat de Federer la 2. Victor a avut totuși șansa la 4-2 să revină în set, dar elvețianul a anulat toate cele 3 mingi de break consecutive avute de român. Setul secund a fost tot la discreția expresului din Basel, care s-a impus cu 6-3. Și în această manșă, Hane a avut posibilitatea să încline balanța în favoarea lui. La 3-3 a beneficiat de o minge de break, dar nici de data aceasta nu a reușit să o fructifice. La 2-0 Hănescu a cedat lupta, iar setul al treilea a fost o simplă formalitate pentru FedEx. 6-2 și elvețianul își continuă traseul către al 16-lea titlu de Grand Slam, în timp ce Victor se consolează cu gândul că a fost învins de numărul 1 mondial. La întâlnirile directe, Federer îl conduce pe Victor cu 4-0. Racing Santander și Osasuna se întâlnesc în sferturile de finală ale Cupei Spaniei într-un duel extrem de interesant. Partida va fi transmisă în direct de Sport Club astăzi de la ora 21. Stadionul El Sardinero din Santander va fi gazda unei întâlniri între două echipe reprezentând regiuni istorice ale Spaniei, Cantabria și Navarra. Chiar dacă cele două formații nu au avut mari succese pe plan fotbalistic, Osasuna având doar câteva participări în Cupa UEFA, rivalitatea dintre cele două formații există și ea va fi accentuată de faptul că amândouă grupările sunt vecine în clasamentul din Primera Divizion, fiind despărțite doar de golaveraj. Totuși, tradiția ultimelor întâlniri este de partea gazdelor, care nu au mai pierdut în fața navarezilor de 5 sezoane. Ultimul succes al echipei din Pamplona datează din aprilie 2005, 1-0 pe teren propriu, iar ultima victorie pe terenul din Santander s-a înregistrat 2 ani mai devreme, 3-2 în iunie 2003. Totuși, elevii lui Camacho vor să răstoarne această tradiție, mai ales că în teren s-ar putea afla și Jevadne Cunam și Cezar Aspilcueta, care au fost accidentați în ultima vreme. De partea gazdelor, principalul obiectiv al elevilor lui Miguel Angel Portugal va fi să nu primească gol pe teren propriu, după cum a declarat și Gonzalo Colsa, mijlocașul Racing. Partida dintre Santander și Osasuna se va juca în această seară de la ora 21 și va fi transmisă în direct de Sport Club. Atletico Madrid și Celta Vigo se întâlnesc în această seară în turul celui mai interesant sfert de finală din Cupa Spaniei. Gazdele vor să rezolve ecuația calificării de pe Vicente Calderón pentru a merge liniștiți săptămâna viitoare în Galicia. Meciul va fi transmis în direct și în exclusivitate de Sport Club de la ora 23. Atletico Madrid și Celta Vigo se află față în față în cel mai încins sfert de finală din Cupa Spaniei. Ambele echipe își pun mari speranțe în această competiție, atât Atletico cât și Celta având un parcurs dezamăgitor în campionat. Gazdele l-au pierdut în această iarnă pe Maxi Rodriguez, golgheterul la zi din Cupa Regelui cu 5 reușite, argentinianul plecând la Liverpool. În schimb, pe Vicente Calderón au sosit portughezul Thiago, împrumutat de la Juve, și atacantul argentinian Eduardo Savio. Ultimul are doar 19 ani și a costat pe madrilen 12 milioane de euro. Sanchez Flores, antrenorul albroșilor, nu-l poate folosi pe Diego Forlan, uruguaianul suferind la gleznă o întorsă de gradul 2 în partida de campionat cu Sporting Gijón. De cealaltă parte, Celta nu are probleme importante de lot și galicienii vor să repete isprava din optim când au eliminat altă echipă cu nume din Primera, Villarreal. Meciul va începe joi seară de la ora 23 și va fi transmis în direct și în exclusivitate de Sport Club. Doamnelor, domnilor, Infosport se încheie aici. Eu sunt Violeta Moroianu și vă mulțumesc pentru atenție.